Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi ne vom juca cum v-am promis Brawl Stars. Adică v-am promis mai multe, dar asta s-a ales din comentarii, care n-a pus nimeni comentarii, doar 2 persoane. Și eu am ales una dintre ele. Și astăzi vom încerca să luăm miticul. Așa, să luăm de la rank star drop-ul mitic și să ajungem la diamond. Nu știu cum o să fac asta pentru că sunt foarte slab la rank. În continuu pierd. Bun, și să începem acest episod. Nu uitați de un like și un subscribe. Și uite, vizionare plăcută. Apropo, băieți, mâine s-ar putea să facem o reacție ori la Marius Iancu cu horror, ori la lecții de viață sneak. Pentru că alea sunt cele mai urmărite chestii din anul ăsta. O să vezi ce-i fac lui băiatul ăsta. Bro, nu-i vina mea, ok? Să vezi ce-i fac la băiatul ăla. Să vezi ce-i fac. Dai! Bai! Dă-te încolo. Bă, avem 8. Fugiți, mă, care au cele mai multe. Adică Shelly. Fugi, Shelly! În loc să mă rog pentru mine să fac și eu ceva, eu mă rog pentru Shelly. Bă, cam iași. Să vezi ce-i dau lui Brock. Na, mă, Brock. Na, că știi tu să mă mori. Brocule! Mamă, ce bine am jucat. Asta e prima oară când am jucat atât de bine. Și am și misiune pe rank. De ce bine, măcar. Apropo, în 2 zile, când o să vină update-ul cu Angel vs Demons, o să facem un episod cu noul update. Și după update postăm Blox Fruits. Da, am devenit foarte pro pe Blox Fruits. Nu știți cât de pro sunt. Nu, trebuie să aleg Jah. Dacă nu știați, Jah e foarte bun pe Hot Zone. E cel mai bun brawler pe Hot Zone. Bro, Rios. Mă fi nesimțit Rios. Brawl Ball. Cu ce am jucat eu cel mai bine pe Brawl Ball a fost Kenji. Da, apropo, l-am luat și pe Kenji. Am luat o grămadă de brawler cât n-am mai postat. Și da, pe un cont nou, pentru că celălalt l-am pierdut și nu mai pot să recuperez niciodată.
Kenji sunt foarte buni, chiar dacă l-am luat acum o săptămână. Deja am 500 de trofee pe Kenji și l-am luat acum o săptămână. Să vezi ce-i dau la ăsta. Bă, că... Pase, dă-i! Hasi. Așa, apropo, o să mai apară încă un episod altă dată cu niște jocuri care le-am eu instalate. Un joc care e un fel de Naruto, lupte de Naruto. Cine se uită la Naruto vor înțelege cine e Naruto. Eu am poze de profil cu Naruto, gen. Și pe Facebook, și pe Messenger, și pe WhatsApp. Am până și aici când se deschide telefonul. Am peste tot poză cu Naruto Uzumaki. Ce fraier. Hasashi. Bravo, Hasashi. Bă, nu vine să cred. Eu n-am mai câștigat un meci de rang de atâta timp și câștig acum 2. Vă vine să credeți? Mie nu. Am văzut că vă place shorturile mele cu numele, cu nume, când pun așa pe litere nume. Și o să mai facem o serie de asta cu vocile alea. Îți voi usca limba. Sau o să te fac să spui pâine. Și sper să facem odată 1100 de abonați, că am făcut odată, dar v-ați dezabonat o grămadă. Nu fiți răi, bă, dați și voi un subscribe. Fix cum spune bunicul Teozeciu. Nu fiți, bă, răi, dați și voi un subscribe. Nu. Bă, da, n-am cum. Lua repede mingea. Pase. Dă-i. Ronaldo, sur. Bă, mie nu vine să cred așa ceva. Mai puțin și fac 4000. Dar și mai trebuie fix 4 de alea. Deci încă 6 meciuri și luăm la mitic. Încă 6 meciuri. Bă, dar cât îl mai au pe Kenji? Că m-a săturat de Kenji deja. Și în sfârșit mi-am luat telefon nou ca să filmez în fiecare zi. Aproape în fiecare zi o să postez. Aproape. Nu chiar în fiecare zi. Și pe la orele astea, pentru că sunt cu școala, gen. Sunt cu școala și n-am ce face. Pe la ora 2:30 sau 2:30. Am vrut să zic 12:30, dar lăsați-mă. Așa. Ori la 11:30 sunt la școală. Și am pierdut acum. Știam eu că nu pot să câștig așa în continuu. Măcar n-am pierdut 100. Aici e și varianta Mandy, dar e și varianta Leon.
și nu știu ce să aleg. Mandy e bun pentru snipe, iar Leon e bun pentru că dă mult damage și când îl prind pe ăla în invizibilitate, i-am luat alea și gata. Deci Leon. Și asta nu a fost vina mea, ok? Nu. Nu, eu o iau pe Bibi. Gata, eu o iau pe Bibi. Apropo, ați văzut pe tot YouTube-ul că toată lumea spune Antonio și Bibi, Antonio Pican și Bibi s-au împăcat. Iată dovada. Și arată ăla de pe care a postat Bibi pe Insta pe story. Voi credeți că e adevărat? Eu nu cred. Adică Antonio era ăla, dar nu cred că s-a împăcat. Zic. Toma. O să răzbun pe Kenji acum, eu și cu Dynamite. Poate Dynamite. Bă, că ești piciorul în Kenji. În ăsta, în ăsta, Mortis. Uite, plâng aici că mă enervează omul ăsta. Omul meu. Kenji, Cristiano Ronaldo. Gol 3, yes. Încă 5 meciuri. Și cu un star drop care desigur îmi pică ceva prost. Și rank, desigur blinkuri, că altceva nu există pe lumea asta. Edgar aici, 100%. Da, sunt prost. Eu ia 3 acolo și eu mă duc pe cel mai mare. Bă, dar eu îmi bat ceva, nu ăla. Am ce șmecher sunt eu. Oh, shit. Dai. Bă, eu l-am omorât pe ăla. Mincinoșilor. Cipi, ceapa, dubi, tapa. Ia să vedem ce misiuni mai avem. De 10 play-uri. Eu mai am 4 meciuri, tată. Pe niciunul dintre ei nu am 9, deci e bine. Deci, fraților, în maxim 19 minute trebuie să fac rank. Aici, nu știu ce, eu zic Mandy. Așa. Trebuie să iau miticul, adică să fac rank diamond. Să iau miticul
și să închide pistolul, că trebuie să-mi fac și eu temele ca tot omul, tot copilul. Mamă, dar ce apă e asta, mă, de Moș Crăciun? Stai așa, că nu mi-am instalat CapCut ca să editez videoclipul. Da, ați auzit bine. S-ar putea să mă apuc de editat videoclipuri. S-ar putea. No! Și dădea o grămadă de damage. Ultimata mea de la Mandy. Mandy's Candice! Bă, nu! Nu! Ce-și date încolo? Mi-a dat și ultimata pe degeaba, băgam ei. Ce fac? Tu ce vrei, mă? Tu ce... Iar încă 5 meciuri. Hot zone, ceah, direct. Căhuc. Nici. Stai așa. I C E Nike. Nu Nike. Adică nice. În engleză înseamnă că șmecher sau nu știu ce înseamnă. Dar nice e un cuvânt șmecher. Trece o fată ca un șobolan are motor nuclear. Buzunar. Haide, arată-mi ce poți. Cum te miști să pe dorăți. Bă, dar nu pot să cred așa ceva, nu pot să cred. Haide, arată ce... Bravo, Frank. Al nostru, nu al lor. Al lor e un puturos. Imbecil. Puturosule. Imbecilul. Copii, nu vă luați după mine, nu vorbiți cu mine, că eu sunt retardat. Adică nu e atât de urât ce vorbesc, dar... În primul rând și eu sunt copil, în al doilea rând nu știu ce să zic. 99! Să vezi că ne fac ăștia concurență la 99. Încă 4 epi, încă 4 meciuri. De ce asta are numele Imiu? Canalul, cred că să numesc canalul FPS Naruto. Sunt FPG Naruto. Gata, de azi mă numesc FPG Naruto și am poze cu Naruto la profil. Să mor. Bă, ce bug e ăla? Am și dat, am și mingea în mână. Mamă, ce noroc am avut acolo.
Ce putere, adică... Dai! Bravo! Yes! Bravo, Frank! Frank! Suflă, Frank! Haide! Bine, mă, rac, Jack! Bravo! Încă 2 meciuri! Hehe! Încă 2 meciuri! Bounty! Nici nu știu dacă să iau Edgar înapoi. Adică o să-l iau 100%. Stai că trebuie să-și iau un brawler legendar ăsta, nu-i... Pe bune. Fix când a ales brawlerul, m-am uitat și eu la el. Adică genul, what the heck? Ryan. Pe ăsta Ryan îl cheamă ca un coleg din clasa a 3-a B. Eu sunt în a 3-a A. No! Bă, dar eu n-aveam nimica. Eu n-aveam râie. Dar mama lui Raisa are râie. Dacă nu sună. Ce, mă? Bă, asta nu e ok. Cine e mama lui Raisa? Be like. Este o colegă de-a mea. Și am spus asta random pentru că am uitat că suntem în video. Nu știu cum s-a întâmplat asta, dar chiar asta s-a întâmplat. Așa, care și-a dat hypercharge șmecher. Bravo! Încă un meci, bă, Un meci, 2 meciuri, sorry. Încă 2 meciuri. Acolo erau 3 meciuri, nu erau 2. Încă 2 meciuri, bă. Mănânc aici. Încă 2 meciuri. Eu cred că o să iau pe Bonita. Nu, o să iau pe Leonita. Leon cu Nita se potrivesc pentru că când îl alins pe Leonita, se spune și numele Leon și Nita. Leonita. Bye, bro. Punk. Umbrele clonate jutsu. Sau clona jutsu. Ajutor jutsu. Așa, bravo, Brochita! Nu, Brochita! Bravo, Borchita! Bă,
vă vine să credeți ce deștept e Brock? Pe bune? Vă vine? Pe mine mă enerv. Stați puțin că mi s-o dă lumina încetul. Bă, 9 minute trebuie să fac 2 meciuri. Meciul ăsta și încă unul. Repede! Și nu știu dacă o să câștig meciul ăsta. Și o să-l câștig. Haide, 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 haide! Nu! Haide! Repede, repede! Nu! Calm, Ionuț, calm, Ionuț. Mai trebuie să dai un shot și... Și gata! Acum pot să-mi dau invizibilitatea. Pentru prima dată. Ce-am? Bă, dar nu-i corect! M-am văzut! Nu-i corect! Au hack! Au hack! Vreau să ars! Au hack! Pe bune! Oamenii mei aruncă în dușmănie să mor. Bă, mor întâi pe tic ăla... Nu! Acum, dai! Dai! Prostul! Prostule! Nu știi să joci. Acum încă 3 meciuri și mai am 7 minute. 7 minute mai am. Gata, hai să fiu calm, că deja... Pe degeaba mă fac așa. Bro, dacă e prost să fii, frate, trebuie să te duci mai în spate și să dai ultimata, că inimerai pe amândoi. E ca pe bune, frate. Atât de prost poți fi? Eu nu cred. Nu cred așa ceva. Cum să fac în 5 minute încă 4 meciuri, fraților? Înnebunesc! Dacă în 5 minute, prieteni, nu facem 4 meciuri, de fapt în 4 minute, revenim cu partea a doua. Sau după ce îmi termin temele, fac eu off camera și vă spun ce mi-a picat din Mythic, vă arăt ce mi-a picat. Fac un videoclip, îl pun ca și short și
și sau de fapt fac un videoclip și îl pun ca și short să vedem ce-mi pică. Că unii poate o să zică, dar te-a picat dintr-un alt joc, nu la mitic. Tu te la tută, tu minți. O să vedeți și voi că nu o să mintă. Bă, căcamaș. Cred că videoclipul ăsta nu-i destinat copiilor. S-ar putea. Dă-te acolo de misogist. Da, gata. Fraților, cam atât a fost cu acest episod. Ce să vă mai spun? Nu uitați de like și subscribe. Și ne revedem data viitoare. Șpa, șpa!